Bună, dragii mei prieteni, și bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să fac pentru dumneavoastră prăjitura televizor, așa cum am promis. Și pentru asta, primul lucru, avem nevoie de 6 ouă. Le-am separat. Avem nevoie de nucă măcinată, zahăr, cacao, ulei, bineînțeles lămâia, nu trebuie să lipsească, zeama de lămâie, făină, praf de copt, gălbenușurile și praful de copt îl vom amesteca la sfârșit cu lămâia, cu zeama de lămâie. Și acum batem albușurile cu puțină sare, spumă și vom pune zahărul în ploaie până facem o spumă. Am amestecat bine albușurile cu zahărul. Acum vom adăuga gălbenușurile și vom mai mixa pentru câteva minute. Acum adăugăm uleiul. Adăugăm și apă. Lista ingredientelor pentru aluat, pentru blat și pentru cremă o găsiți în descrierea filmului. Acum amestecăm încă puțin. Am bătut ouăle. Acum vom pune făina cernută. Vom pune și cacaoa, nucă măcinată, esență de lămâie, praf de copt amestecat cu zeamă de lămâie, de la jumătate de lămâie. Acum amestecăm toate ingredientele ca să nu mai avem cocoloașe. Am pregătit o tavă tapetată cu hârtie de copt de 20 pe 30 de centimetri. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Blatul nostru arată cam așa, compoziția pentru blat. Golim compoziția într-o tavă. Iar acum o voi pune la cuptor până se coace. Faceți testul cu scobitoarea și între timp vom face 2 foi. Acum la cuptor. Acum vom face foile noastre. Avem nevoie de 2 foi. Și pentru asta avem nevoie de făină, de unt, ingredientele pentru cele 2 foi le găsiți de asemenea în descrierea filmului. Punem zahărul peste unt. Punem lapte. Coajă de la o lămâie. Și jumătate de lămâie stoarsă cu o linguriță mică de bicarbonat. Amestecăm și punem peste. Acum voi amesteca toate ingredientele. Când nu mai putem frământa cu lingura, frământăm cu mâna, foarte bine spălată. Bineînțeles, punem și puțină sare. Bineînțeles, la nevoie mai adăugăm făină. În funcție de toate celelalte ingrediente, trebuie să puneți mai mult sau mai puțină făină. Sigur că da. Golim pe masa de lucru.
Și acum îl vom mai frământa un pic până când rezultă un aluat bun pentru făcut foi. Așa arată aluatul nostru, cel mai bun aluat cu unt, cu lămâie pentru foi. Super aluat, fraged și foarte pufos. Acum îl voi pune într-o pungă de nylon și îl voi pune la frigider pentru circa 15 minute. După care vom întinde cele două foi. Ne vedem curând! Blatul nostru s-a copt. A stat la cuptor între 35 și 40 de minute. Acum îl voi răsturna pe un fund cu hârtia. Îl întoarcem și îl lăsăm să se răcească foarte bine. Acesta este blatul nostru și punem deoparte la răcit. Între timp vom face cele două foi. Aluatul a stat la rece 15 minute și îl vom împărți în două părți relativ egale. Punem puțină făină, ne ajutăm de făină pentru că sunt lipicioase. Și împărțim în două. Și acum întindem prima foaie de mărimea tăvii, 20 pe 30. Dacă doriți, puteți să faceți în tavă și puțin mai mare, de 25 de exemplu pe 35. Însă eu îl fac așa, un pic mai lat, ca să fie televizor. Încercați această deosebită prăjitură televizor, pentru că este grozav de bună, cu preponderență gustul de lămâie și cu cremă din făină și unt. Acum luăm foaia și o vom pune pe tavă și o vom da la copt. Pentru circa 10 minute, 8-10 minute. Acum la copt. Între timp ce se coace prima foaie, facem și cea de-a doua foaie. Foaia noastră așa arată, s-a copt și acum o voi face și pe cea de-a doua foaie. Am întins-o, am pus-o pe hârtie de copt și o voi pune la cuptor până se coace. Și revenim imediat. Până se coace foaia noastră, eu voi face acum crema. Și avem nevoie de 600 de ml de lapte, pe care îl voi amesteca cu 10 linguri de făină. 10 linguri mari, dar nu foarte pline. ...200 de grame de zahăr pudră, 150 de grame de unt la temperatura camerei pentru la sfârșit, ca să încorporăm în cremă, și 20 de ml de lămâie. Amestecăm foarte bine să n-aibă cocoloașe. Și aceasta va fi delicioasa cremă cu lămâie, o cremă albă pentru delicioasa noastră prăjitură televizor. Acum o vom pune pe foc, la foc mediu. Acum amestecăm până se face o cremă densă. Dragii mei, crema a fiert. Cam așa arată crema noastră. Acum o vom lăsa să se răcească foarte, foarte bine la temperatura camerei, după care vom adăuga și 150 de grame de unt moale. Lăsăm și foile, arată cam așa. Super foile, foarte bune. La fel, blatul, lăsăm totul la răcit și revenim imediat după ce se răcește crema noastră, dar bineînțeles că o vom acoperi ca să nu prindă crustă
pe deasupra. Revin imediat. Dragii mei, crema s-a răcit. Așa arată crema noastră. Foarte frumoasă și foarte bună și delicioasă. Cu gust intens de lămâie. Așa trebuie. Acum vom bate puțin cu mixerul 150 de unt moale. Am bătut untul. Acum vom adăuga din cremă câte o lingură. Până încorporăm toată crema în unt. Acum adăugăm și ultima tranșă de cremă. Și amestecăm până încorporăm toată crema în unt. Aceasta este cea mai bună cremă. Iar acum umplem prăjitura noastră. Avem crema care arată așa. Cea mai bună cremă cu gust intens de lămâie pentru prăjitura televizor. Splendoare. Excepțională. Încercați rețeta 100% super bună. Acum punem o foaie pe fundul tăvii și vom împărți crema în două părți egale. Și punem peste foaie. Și acum repartizăm crema pe toată suprafața foii. Acum vom pune blatul de cacao. Apăsăm foarte puțin și punem a doua parte de cremă peste blat. Repartizăm uniform peste tot. După cum vedeți, este un strat destul de consistent de cremă. Dar așa trebuie să fie. Acum vom pune cea de-a doua foaie. Apăsăm foarte puțin. Și așa arată prăjitura noastră televizor. O prăjitură super, super bună. Și acum o punem la rece și o să revin și cu secțiune. Pe curând! Dragii mei, aceasta este prăjitura noastră. Am revenit și cu produsul final, să vedeți cum arată. Această excepțională prăjitură cu gust deosebit, cu gust intens de lămâie și o prăjitură senzațională. Vă invit să probați această minunată rețetă și dacă aveți gusturile mele, încercați, abonați-vă, dați un like pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu postez zilnic. Și așa arată și o felie. Și este super. Să gust să vă spun și cum este. Senzațional. Cred că vorbește de la sine. Mulțumesc că ați stat alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la următorul video, eu vă spun toate cele bune!